Salutare, dragi gospodini și gospodine! Bine ați venit pe canalul meu! În primul rând, vreau să vă mulțumesc pentru toate sugestiile voastre. În videoclipul cu ciorba de văcuță, v-am cerut să-mi spuneți ce alte rețete de mâncăruri ați vrea să mai vedeți pe aici și am primit o mulțime de idei. Din păcate, nu am să pot face chiar tot ce mi-ați propus, dar voi ataca subiectele care au avut cele mai multe cereri. Unul dintre aceste subiecte este pâinea. Astăzi voi începe cu o pâine de casă fără frământare, inspirată de o rețetă de ciabatta. Eu cred că o să vă placă foarte mult. Aveți nevoie de următoarele ingrediente: 400 de grame de făină de calitate, tip 650, plus ceva extra pentru înfăinat planșa de lucru, 300 de ml de apă călduță, 7 grame de sare, 20 de ml de ulei și 10-11 grame de drojdie proaspătă, neapărat verificată să fie în termen. Pregătim o casoletă mare de plastic care are un capac etanș. În ea punem apa călduță, uleiul și drojdia. Omogenizăm. Turnăm 400 de grame de făină tip 650, adică făină de panificație. Adunăm aluatul cu o lingură de lemn până când prinde formă, apoi adăugăm sarea și amestecăm vârtos timp de 1 minut sau 2. Punem capacul și lăsăm să se odihnească timp de 30 de minute. Puteți folosi cronometrul de pe telefon pentru această trebușoară. După ce timpul a trecut, desfacem casoleta, umezim degetele cu puțină apă și apucăm aluatul dintr-o parte, îl întindem și apoi îl împăturim asupra sa ca pe un plic. Facem asta pentru toate 4 laturile. Punem capacul și lăsăm din nou la odihnă 30 de minute. După ce a trecut timpul, reluăm toată această afacere. Operațiunea trebuie efectuată de 3 ori la distanță de minim 30 de minute. Deoarece aluatul este mult prea umed pentru frământare, trebuie să dezvoltăm glutenul prin mijloace alternative. Aceste mijloace sunt întinderea și împăturirea repetate, cât și dospirea care se întinde pe o perioadă mai lungă. După a 3-a împăturire, lăsați din nou aluatul să se odihnească 30 de minute. Luați o bucată de hârtie de copt, presărați puțină făină și răsturnați casoleta cu aluat. Așteptați ca aluatul să cadă singur pe hârtie. Presărăm făină și deasupra, iar cu mâinile îi vom da o formă cât de cât dreptunghiulară, dar fără a frământa sau a deranja prea mult aluatul. Ca să putem manevra pâinea,
o transferăm cu hârtia de copt pe o paletă mare de tort sau pe dosul unei tăvi sau pe un capac de lemn. Acoperim cu un prosop și lăsăm să crească într-un loc călduț 3 sferturi de oră. Preîncălzim cuptorul. Cuptoarele electrice au de obicei programe speciale pentru pizza și pâine, care sunt bune. Eu am ales însă acum ceva numit gătire 3D, căldură sus, jos, la elementul din spate plus ventilator. Temperatura necesară este de 220 de grade Celsius. De asemenea, pentru pâine este recomandat să folosiți o piatră de copt. Varianta cea mai ieftină este o placă de granit netratată, care se poate lua de la orice magazin de bricolaj. După ce o veți folosi la gătit de câteva ori, ea își va schimba culoarea și va arăta cam așa. Ea vine cu dimensiunea de 30 x 60 de cm și nu intră în cuptor. Mie mi-a tăiat-o soțul meu pe măsura grătarului. Dacă nu doriți să investiți în pietre de copt, folosiți tava cuptorului pusă invers, adică cu scobitura în jos. Așa arată aluatul după dospirea finală. Știu, vă așteptați să fie mai crescut, dar aluatul acesta nu poate crește înalt pentru că este foarte moale, iar tendința lui naturală este de a se întinde. În plus, după cum știți, ciabatta este o pâine mai plată. După ce tăiați excesul de hârtie de copt din jurul pâinii, o transferați pe piatra fierbinte din cuptor. La mine coacerea a durat aproximativ 22 de minute, dar poate dura ceva mai mult în funcție de cuptor sau de programul ales. Când este gata, pâinea are un sunet specific, sună oarecum magol. Dacă nu puteți să vă dați seama când e gata, folosiți trucul cu scobitoarea, la fel ca la cozonac. Este foarte important să așteptați până când pâinea se răcește. Tăiată fierbinte, se încruzește. Așa arată în interior. O pâine umedă cu pori mari care se menține moale și a doua zi. Să aveți poftă, dragilor! Numai bine!